O să facem 1000 de trofee și o să luăm pe Boombox. După cum vedeți, s-a băgat ăsta pe Daryl. Jucăm cu Daniela. Să ne uităm câte conturi are Daniela. Sper să nu mă dea fără contul ăsta l-are acum. Deci, ies aici, GG, căutare. Vedem. Bun. Dacă dăm la edit, o să facem căi 900, nu știu, rang. Jackie turbina e acolo. Mamă, Jackie, ce-ți dau? Mamă, bă, deja am murit. Mamă, deci dacă să mă găsesc proști ăștia, ești mort aici, efectiv. De mă vede Jackie turbina, nici nu mai vorbesc. Uite de acolo. Murit, dar Jackie turbina e vie. În gură la turbină. Mamă, are suc, bă. Bă, ești nebun, bă. Hai de viața mea, bă, ăștia stau în tufiți, bă. Ești nebun la cap. Asta nu la tu. Ce? Asta e așa. Dai-mi gura. Omul era efectiv dacă mi-a tras. Yes, man! Eu știu să joc bronze, deja am făcut încă 9 trofee înainte să filmez cu ea. Bun. 10 trofee și luăm pe Boombox. Bă, deci Penny e bună, super noastră și Jackie turbina e tot super rară. Jackie turbina e așa. Jackie, dar eu zic și turbina. Deci, să zic părți dacă e altcineva spun. Bubble Treble! Mamă! Da, nu ești mort. Cum sunt de fish? Ricochet. Hüt! Cumva gazela, antilopa. Era sigur că pierde. Câteva trofee. Jackie turbină în joc. Efectiv la toți oamenii aproape au picat Jackie turbină, în afară de mine și Daniela și altcineva, dar oamenii cea 10.000 de trofee sau 5.000 nu știu ce.
le pică, bă, de unde s-a atins norocul ăsta să-ți pice Jackie? Deci nu e chiar așa de mare și asta este superarea. Să-ți pice Jackie nu e chiar așa, cine știe cine, dar e bun, băi. Bun. Hai să terminăm discuția și să terminăm lecția. Du-te, bă, și lasă, nu se poate. Du-te, păi, stai în fish. Las eu și tu mai bine decât mine. Îl iau eu. No, haideți, puțelor, unde sunteți? Na, Jackie, turbina, na, Jackie. Na, Jackie, na. Na, turbina, na. Țava de eșapament. Bă, hecă. Asta totul. L-am luat pe Boombox. Mamă, băieți, Boombox Club. Broc. Easy. It's go time. Watch out. Here I come. Îi dăm un meci cu Boombox Club. Time to move to the Boombox Groove. Mă, de ce mai omorât, mă, Francule, de mamă, iarăși îmi dai ultimata. No, las că nu mă țin. No, unde ești? No, unde ești? Eu știu că joc murdar. Jackie. Bă, mamă, ce de energie! Hai să se descaneze și Daniela. Să aveți și 3 energii. Să aveți și Na, unde ești? Na, hai să te jocălim. Hai, heck, hai, heck. Bine, cam am făcut, cum v-am spus eu, 1000 de trofee. Da. Da, eu să mă joc și atât. 393. Bine, deci dați like, abonați-vă și faceți asta. Pa!